Întâmplare dintr-un sat. Păvălica lui Scovardă și ortaca lui Florica ori plecat în lumea largă la Chicago, în America. Și acolo, cum făcură țușei tata, s-or îmbogățit pe rupce de-ntorc banii cu lopata. De-aia Dumnezeu să-i țină că nepotul păvălică an de an se întoarce în țară de Sfântă Măria Mică. Strânge lumea la negee, parcă-i popa la altari, ca să dea la tot natul câte $100. Și uici așa ne adunarăm cum făceam de câțiva ani, babe, moși, copii de țâță să ne dea iară bani. Dragi săceni, începea spune, cum săcea suit pe bine, că oprise lăutașă la biserică în grăgină. Știți voi, fata mea Doinița o intrat la facultate să se facă doftoriță și acolo cam scumpe toace, de-aia fiindcă în anul ăsta cheltuielile-s cam mari, ia ca-i musai să vă dau numai $50. Țânce atunci potop de zarvă, suduieli, fluierături, cum ieșau bătulear focul din spurcacele de guri. Hoțu, pringeți hoțu, zbeară baba lui Topală, că ăsta vrea pe banii noștri ca să-și țină proasta în școală.